În ultimul episod din Beyblade, Ginga își înfruntă un vechi rival, misteriosul și alunecosul Ryuga. Ginga îl lansează pe Pegasus, iar Ryuga îi răspunde cu al său bei, Lightning Eldrago. Puterile lui Eldrago sunt feroce și consumă toată forța lui Ginga ca să-i poată face față. În timp ce prietenii lui privesc lupta cu speranță, Doji e mulțumit căci beiul interzis Eldrago îl atacă pe Pegasus fără milă. În final, Ginga și al său Pegasus sunt învinși, spre disperarea prietenilor lui. Ginga a pierdut, dar va avea el puterea de a-și reveni și de a se mai lupta încă o dată? Amintiri despre Rio. Pegasus! Atacul exploziei solare! Pegasus! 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 Un coșmar! Te-am dezamăgit, am pierdut. Hei, Madoka! Unde e Ginga? A zis că vrea să iasă puțin. Ce bine arată! Ginga n-a mâncat nimic ieri, așa că am făcut burgerul ăsta triplu de vită pentru el. Nu-l vrei tu, nu? Nu, n-aș putea. Serios, sper că Ginga e bine. Delicios! Lovitura împăratului dragon, zburător! Pegasus! Pegasus! Ce? Săracul Ginga, nu pot să cred că a pierdut atât de urât. Cred că e foarte supărat. Pentru ce? O luptă de bei e o competiție serioasă. Așa merge. Câteodată câștigi, dar altădată mai și pierzi. Dacă te bosunfli când pierzi o luptă, două, atunci mai bine renunți să mai fii blader. Cred că ai dreptate, dar... Mă întreb dacă ăsta e singurul lucru care îl deranjează. Păi eu nu cred că s-ar supăra dacă ar fi vorba doar de pierdut. Despre ce vorbești, Kenta? Nu e Ginga pe care îl știm cu toții, nu e el însuși. Și-a pierdut cumpătul și lupta nu i-a făcut plăcere. Încearcă să mai spui asta odată. Dacă ai curaj să mai spui ceva rău despre tata, o să plătești serios pentru asta. O spun de 1000 de ori! Taică-tu a fost slab! Dacă părintele nu e destul de puternic, cum crezi că o să fie fiul lui? La fel, târăște de la picioarele mele, la fel ca taică-tu! Ți-am spus! Ești singurul om pe care nu-l voi ierta niciodată! Hai, Pegasus! Atât! A fost așa de absorbit de toată furia lui. E foarte clar că a avut ceva în trecut cu Ryuga ăsta. Nu ceva bun. Ginga? Lasă burgerul în clipa asta, Benkei. Aveam de gând să-l mănânc după ce mă întorceam. Dă-i drumul din mână, ți-am spus. Ți-am spus. Stai așa. Madoka a spus că poți să-l mănânc. Dar eu nu Slavă cerului! Se pare că ai energie din nou, Ginga. Păcat că e pentru burgeri. Nici măcar nu-ți place muștarul. Mie îmi trebuie mai mult decât ție. Imposibil. Ginga! Ce grozav! Ești aici! Vrem să-ți arătăm ceva! Ce anume? Ta-da! Îți amintești că ai spus că lupta de Beyblade e ceva ce nu poți învăța de la altcineva? Ai spus că trebuie să încerci diferite lucruri tu singur. Wow, asta e o combinație drăguță de elemente. Mersi! După ce și-a schimbat traiectoria de rotație și vârful metalic, Osamu a devenit mai bun. Dar nu are cum să te învingă. Ginga, te rog, luptă-te cu mine! Abia aștept să văd cât de puternic sunt. Nu vrei? Ginga?
Păi, bine, haide! Ha? Extraordinar! Da, o să fie grozav! Ești gata? Sigur! 3, 2, 1! Let it! Rip! Nu se poate. Osamu l-a învins pe Ginga? Treziți-vă! Treziți-vă! Dacă Ginga ar fi cel de obicei, n-ar fi avut acum cum să piardă fața voastră! Și acum, valea, rapid! Scuze, mi-a alunecat mâna. Ginga, ce se întâmplă? Trebuie să plec. Cred că am lăsat apa deschisă la robinet. Da, asta e. Pa. Ginga, stai puțin! Ce s-a întâmplat în lupta asta? Dacă ți-ai pierdut încrederea, te pot ajuta! Sunt bine. Las o baltă, bine? Tu? Ginga! N-are sens! Kyoya! Lupta cu Ryuga a fost importantă. Mai importantă decât putem noi înțelege. Când a pierdut, spiritul lui a cedat. Ce putem face să-l ajutăm? Nimic! Trebuie să o rezolve singur. Ginga! De ce am... Ginga! Ha? Kenta, ce? Vrei să mergem la o plimbare la râu? Încetează odată! Ha? Nu te mai preface atât că ești bine, pentru că nu te cred! Despre ce vorbești? Nu mă prefac. Te prefaci că ești fericit, în loc să ne arăți ce simți adevăratelea! Nu mai suport asta, Ginga! Ginga, în ultimul timp n-ai fost tu însuți! Nu suntem prieteni! Am crezut că ești prietenul meu, Ginga! Credeam că putem vorbi orice, să ne spunem totul și să ne ajutăm unul pe altul! Kenta! Atunci când îți este greu, ar trebui să-mi spui că ți-e greu. Când ești trist, ar trebui să-mi spui că ești trist. Dacă nu ai încredere în mine, spune-mi și te las în pace. De ce nu poți fi sincer ca înainte? Și nu doar eu zic asta, Benkei și Madoka, cu toții simțim la fel. Și ei au zis că vor să te ajute. Își fac griji pentru tine. Și eu îmi fac griji pentru tine. Îmi pare rău. Ha? Ginga? Prietenii așa ca tine sunt cei mai buni și adevărați. Așa e, Ginga. Nu m-am gândit decât la un singur lucru. Cum să-l înving pe Ryuga. Ăsta e singurul meu scop. Să-l învingi pe Ryuga. Povestea începe pe când trăiam în orașul în care m-am născut, Coma. Bună dimineața, tată! Tată? Ha? Coma e un sat la poalele munților Hagane și e cunoscut sub numele de satul Beyblade. L-ați văzut pe tata? Cred că a zis că se duce să culeagă zmeură din pădure. Mulțumesc! Oh, Ginga, hai să ne luptăm! Mai târziu! Oamenii din satul meu iubeau lupta de Beyblade și se antrenau cu pasiune. Dar a existat un om care a iubit Beyblade-ul mai mult decât ceilalți. Tata! Unde ești, tată? Sunt aici, Ginga! Oh! Tată? Wow! Bună, fiule! Ce faci? Tată! Stai o secundă! Ha! Cred că acum e mai bine, nu-i așa, micuțule? Tată! Acel om a fost tatăl meu.
Ryo Hagane. Ha? Chiar? Sigur că da. Trebuie să înveți să stăpânești beiul, pentru că într-o zi o să-l poți folosi. Dar ăsta e un bei nemaipomenit. Încearcă să te lupți cu el. Oh? 3, 2, 1, let it trip! Wow! Nu te uita cum se învârtește! Ha? E o luptă, deci luptă! Aha! Oh, wow! Nu pot să cred că lupt cu beiul tău, tată! Pegasus are o putere fantastică, nu? Sigur, dar nu puterea beiului e cel mai important lucru, Ginga. Nu e? Cel mai important lucru e spiritul Bladerului. Ha? Oh. Oh. Beiurile ascund puteri nelimitate. Doar cei mai buni Blader reușesc să le scoată la iveală. Antrenează-te mai mult să devii mai puternic. Și atunci, cu siguranță, Pegasus își va desface aripile pentru tine. Ah. Oh, hei, Rio! Ne vedem diseară! Da? Bine, ne vedem! Diseară? Despre ce vorbeau? Ei bine, ești destul de mare ca să înțelegi despre ce vorbeau. Ah. Ai răbdare, fiule, și diseară vei vedea adevărata puterea lui Pegasus. Oh. Deci ce se întâmplă? Legenda spune că, pentru a deveni calul lui Zeus, Pegasus a zburat spre ceruri. În seara asta, aici, îl vei vedea pe Pegasus zburând, Ginga. Ha? Acolo, sus? Privește cu atenție, fiule! Ah. Super! Beiul tău, Pegasus, poate face asta? O, da, și mult mai mult. Ai răbdare. Ah! Uite-l pe Pegasus, calul care a zburat spre ceruri. Ha! Beiul lui tata are cea mai formidabilă putere. Ha? Ce e asta? Nu! Caută beiul interzis, Ginga! Ce bei interzis? Un bei cu o putere malefică ce stă ascuns în interiorul muntelui. Ha? Tată! Ăsta e? Da! Ryuga, ai grijă! Bună ziua! Ha! Va trebui ceva mai mult de atât? Deci ăsta e beiul interzis, Lightning Eldrago. Îi simt puterea de parcă absoarbe. Rămâi pe loc! Nu o să te las să iei beiul ăla! Eldrago, începe spectacolul. Tată! Rămâi pe loc, Ginga! Îți simt puterea? Vrei să mă testezi? Hai să vedem dacă merit să fiu stăpânul tău! Acum! Nu, tată!
rotație inversă! Nu ești pe măsura puterii de rotație inversă a lui El Drago! Se știe deja cine e învingător? Tată! Privește cu mare atenție, Ginga! Asta e puterea lui Pegasus! Hai, Pegasus! Ah! E Pegasus! Calul care a zburat spre ceruri! Ryuga! Doji, relaxează-te! Simte asta! O forță cu adevărat întunecată! O putere uriașă care înghide orice! Hai, El Drago! Nu contează cât de sus spori sau cât de repede te miști! Nu-l poți învinge pe El Drago! Termină-l! Pegasus! Iar acum o să-l iau pe El Drago! Nu! Nu ai voie! Tată! Te simți ușor frustrat? Cam plin de ură? Ca un nenorocit? Păi dacă ai de gând să te înfurii, înfurie-te pe tine însuți pentru că ai fost atât de slab! Ryuga, te rog, hai să plecăm de aici! O să vezi, tulașule! Ce? El Drago te-a stors atât de tare de putere? Ginga! Tată! Ginga, grăbește-te și pleacă de aici! Nu, nu te las aici, tată! El Drago e un bei periculos! Învinge-l! Trebuie să-l iei înapoi pe El Drago! Trebuie! Adu-ți aminte, Ginga! Ceea ce e hotărător la finalul unei lupte de bei este spiritul Bladerului! Spiritul Bladerului! Ha? Tată! Du-te! Să fii puternic, Ginga! Tată! Tată! Să fii puternic, Ginga! Tată! Tată! Și așa a început călătoria mea, ca să devin mai puternic, ca să îl înving. Îmi pare rău că nu ți-am spus toate astea până acum. Nu, eu ar trebui să-mi cer scuze pentru că te-am făcut să vorbești despre asta. Nu, mă bucur că am făcut-o, cu prietenul meu. Ginga! Oh, știu! Hai să ne luptăm cu beiurile! Ha? Vreau să mă lupt cu tine! Acum! Ginga! E prea târziu acum, hai să o lăsăm pe mâine. Mâine cu siguranță. Bine, ne vedem mâine. Ai promis? Sigur ne luptăm mâine! Da, am înțeles. Îmi pare rău, Kenta.